Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje. Tot acolo vă puteți face și o programare pentru o ședință individuală cu mine. Hai să vedem mesaje. A început citirea, mult mister simt eu aici. 5 de cupe, cavalerul de cupe, o părere de rău în dragoste. Da, poate cineva regretă în legătură cu o decizie în dragoste, poate e cineva care regretă că a pierdut timpul într-o relație de iubire. Mai poate să fie și un moment în care, nu știu, e ca și cum îți plângi o durere, plângi ca un fel de doliu, da? E ceva aici de care nu ți-a plăcut, da? Poate să fie și o problemă legată de încredere pentru unii dintre voi. Ce vi se recomandă, în schimb, cu 5-ul de cupe, e să lăsați, da, durerea asta deoparte, o înțelegeți, faceți pace cu ea și după aia vă concentrați mai mult pe voi, pe ceea ce e important, pe o relație, vă concentrați mult mai mult pe ceea ce cumva e deja prezent în viața voastră, da? Ceea ce a rămas. Pentru tine, în plan personal, avem roata destinului, da? Sau roata norocului. Și într-o perioadă de schimbări din punct de vedere personal. Simt eu că ți se schimbă destinul, se schimbă locul, se schimbă drumul, se schimbă ceva, da, cu această carte. Ce mai văd, poate să fie, bineînțeles, și o perioadă în care tu încerci pe cât posibil să mergi într-o direcție diferită. Poate să fie și că ai o perioadă în care mergi, știu eu, spre o persoană importantă. Poate să fie vorba și despre o perioadă în care pur și simplu ceva se închide în viața ta. Pentru că, uite, avem soarele. Deci, din punct de vedere personal, eu văd clar un succes, un noroc. Fie e vorba de un succes în dragoste, fie este vorba despre faptul că începi să vezi lucrurile mult mai clar, anumite lucruri ies la lumină. Poate să fie și o perioadă bună pentru tine. Dacă e să discutăm și de o prietenie, da, uite, te împrietenești cu cineva sau cunoști pe cineva. Alții, dacă așteptați un răspuns legat de viața privată, să știți că acesta vine și este pozitiv. Simt aici și energia unei persoane masculine care are un rol foarte important în toată această poveste. Pentru unii văd și legătură cu următoarele zodii: Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Dar e și ca o stagnare care e prezentă de ceva timp. Hai să vedem roata destinului ce spune. Roata destinului. Ia să vedem. Și avem așa 2 de bâte, da? Deci o decizie aici care are legătură cu un drum lung, o călătorie îndepărtată, e o decizie care ține de viitorul tău, poate să fie și o hotărâre care, știu eu, vizează ceva pe un termen mai lung. Pajul de spade avem aici, da? Pajul de spade, în plan personal. Cineva care își face tot felul de planuri, tot felul de strategii. Poate să fie vorba și despre o persoană care cu pajul de spade aici e curios sau curioasă să te întâlnească. E cineva de la drum lung sau este vorba despre cineva care își dorește ceva pe termen lung. Mai poate să însemne și că s-a deblocat o așteptare mai mare în care ai fost pus sau pusă. Hai să vedem soarele ce spune. Soarele avem așa. Asul de cupe, temperanța, o conexiune cu un săgetător. O veste bună pe care o primești, da? Este o veste de pace, de liniște. Pentru unii poate să însemne în plan personal și că cineva vrea să vă împăcați. Sau poate să fie și o persoană care îți dă o veste și vestea asta îți aduce liniște, îți aduce curățare, îți aduce vindecare. Pentru că eu văd aici foarte mult echilibru, foarte multă bucurie. Pentru unii poate să însemne și o persoană nouă care apare în viața voastră.
Mai vreau o carte. Trei de cupe, 4 de cupe. E o mică petrecere, e o mică bucurie, doar că totuși văd aici că e cineva căruia nu prea îi place, nu știu, cuiva nu-i convine, sau e o persoană plictisită sau cineva care nu e mulțumit în legătură cu un anumit lucru. Dacă așteptați un răspuns din punct de vedere financiar, să știți că acesta vine și este pozitiv. În continuare avem un 9 de bâte. Poate ești într-o perioadă în care te simți obosit, ești în așteptare, poate să fie și o perioadă în care păzești pe cineva, păzești ceva anume. E ca și cum te simți aici cu ultimele puteri pentru unii dintre voi. Apoi avem 10 de spade, da? Deci o durere, o veste dureroasă, o veste care, nu știu, poate să țină de sufletul tău, poate e o veste care ține de un sfârșit eliberator, poate e o veste care ține de o persoană îndurerată, cineva care cedează. Ia să vedem noi 9 de bâte. Avem așa. Regele de bâte, 8 de monede. O conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Pentru unii putem să discutăm aici și despre o bucurie care apare. Poate e o bucurie legată de muncă, poate e ceva legat de creativitate, e ceva legat și de un bărbat care știe foarte bine să negocieze, știe foarte bine să-și impună punctul de vedere. Hai să vedem 10 de spade, că sunt curioasă, totuși eu văd aici o durere a cuiva, e un sfârșit destul de ciudat. 6 de cupe, regina de bâte. Ok, avem regina și regele. Deci o conexiune de suflet pereche. Fie la locul de muncă pentru unii dintre voi, fie e ceva legat de bani, da? Pentru unii dintre voi. Ce mai văd aici cu regina de bâte și 6 de cupe poate să însemne și o persoană care are probleme, fie cu un copil, fie e vorba de trecut. Pentru unii poate să fie și o veste destul de ciudată care apare legată de o rivală. Mai vreau o carte. Am întrebat ce cu 10-le ăla de spade și mi-a ieșit, uite, 5 de spade. Deci, o persoană nedreaptă, o persoană care își urmărește interesul. Este vorba despre o persoană care se concentrează pe ceva anume. Poate să fie o femeie cu un copil pentru unii dintre voi. Da? Și avem 7 de bâte. Deci și vorba de o persoană care luptă, care e curajoasă, care, repet, își urmărește foarte mult un anumit interes. Hai să vedem despre ce e vorba. Sfârșitul minciunilor. Deci pentru tine aici e o perioadă în care se închid niște minciuni, se închid niște falsități. Se văd lucrurile mult, mult mai clar. Poate cineva din jurul tău e prins cu minciuna. Avem boală și gelozie. E o persoană bolnavă de gelozie, efectiv. Da? Deci o persoană bolnavă de gelozie. E o persoană ciudată, complicată. Ghinionul și actele. Poate e cineva care are probleme cu legea. Cineva care are o problemă din punct de vedere legal.
Dar uite ce văd eu aici, până la urmă avem noroc și căsătorie. Sau până la urmă, nu știu, un contract care se semnează, o înțelegere care se face. Bun, hai să vedem surpriza. Surpriza 6 de monede, deci bani pe care îi primești, și asul de spade. Surpriza are legătură cu o hotărâre care ține de niște bani. E o hotărâre care ține de cum să zic eu, un cadou pe care îl primești, cineva care împarte bani în două direcții. Poate să fie și o victorie pe care tu o ai din punct de vedere profesional, da? Dar poate să însemne și o împărțire a unor bani. Asta e surpriza. Dar eu cred că e vorba de o victorie. Hai să vedem 6 de monede. Avem arcana majoră, moartea, și cu ermitul. O conexiune cu zodia fecioară, zodia scorpion. Deci surpriza are legătură cu niște bani pe care cineva ți-i oferă. Sau surpriza are legătură și cu faptul că reușești să finalizezi ceva legat de plăți, legat de bani. Poate ceva legat și de muncă, da? Însă pentru unii simt eu aici că se finalizează o perioadă puțin complicată, aglomerată. Hai să vedem asul de spade ce spune. 9 de monede, deci o victorie, uite, legată de bani, de încredere, un proiect important, ceva important pentru tine, pentru sufletul tău. Și avem și un 2 de cupe. Da? Deci e ca și cum dai la pace cu cineva. Marea Preoteasă. Ce o să te mire? Pot fi niște informații pe care le afli, da? Dar pentru unii poate să însemne aici un succes pe care îl aveți din punct de vedere financiar. Poate să fie și asta. Pajul de monede. Deci surpriza are legătură cu o rezolvare. E o rezolvare care apare, doar că eu văd pe cineva care e pedepsit sau pedepsită din toată povestea asta. Poate e ceva legat de studii, poate e ceva legat de un curs, poate e ceva legat de un proiect nou, o persoană dragă ție. E ca și cum, uite, se dă la spate o supărare, o tristețe, o așteptare și cineva merge tot înainte conform sufletului său. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Care e surpriza? Despre ce e vorba cu surpriza asta? S-a întors o carte, deci are legătură cu o așteptare în care tu ești pus. Poate să fie vorba și despre o situație care oricum deja era închisă, deja era hotărâtă, doar că acum cumva se și rezolvă lucrurile. Poate să fie și o surpriză pe care o ai legată de un prieten. Avem hoțul și femeia. Un hoț sau cineva care fuge din fața ta. Cineva care nu vrea să fie prins. Avem bani, deci surpriza are legătură cu o sumă de bani. O rezolvare rapidă, simt eu să transmit. Și uite, e ceva legat de un cadou pentru casă sau o vizită surpriză. Cineva care ți intră în casă, cineva care vrea să se apropie de tine mai mult. Ceva ce se poate întâmpla iarăși la o zi mare, o zi sfântă. Hai să vedem ce spune și acest tarot. O zi plăcută, un noroc și o casă străină. Deci un noroc mare pe care l-ai tu, în legătură cu o casă, în legătură cu un teren, sau poate e un noroc pe care l-ai legat de o instituție, legat de o companie. E ceva aici important care se petrece și, uite, avem din nou veste de final. Uite, un bărbat matur cu o veste onorabilă și o veste de final. Deci cineva care îți dă o veste cum că
un anumit demers s-a finalizat. Din nou, deci e vorba despre o veste bună pe care tu o primești. Deci e o veste pozitivă și avem aici boală și tranziție, schimbare. Deci e o veste pozitivă în legătură cu o problemă. Și vestea aceasta aduce schimbare, transformare. Avem surpriză, conflict și femeie în vârstă. Ce mai văd aici e și o persoană geloasă în legătură cu această veste. Poate e cineva căruia nu prea îi convine toată această poveste. Hai să vedem ce zice acest oracol. Avem 11 și 11. Este un număr important pentru flăcările gemene. Simbolizează armonie și echilibrul în cadrul unui cuplu. Deci se dă la pace într-o prietenie, într-o colaborare, într-o relație serioasă sau o relație de cuplu. Aici e clar că ceva se dă la pace și e ca un portal, simt eu să-ți transmit. Uite, e ceva legat de încredere. E nevoie să ai încredere în această relație pentru a înflori. Și e despre a avea încredere. Mai vreau o carte. Avem uniune. Uniunea unor suflete este un eveniment miraculos care începe atunci când te aștepți mai puțin. Deci, din nou, toată povestea asta eu cred că are legătură cu o relație, o colaborare importantă, o prietenie, poate să fie și că ai ocazia să cunoști pe cineva nou, pentru că așa cum mi-a apărut în planul personal, aici ceva se rezolvă. Mai vreau o carte. Avem cifra 8. Mă îndrept către o noapte neagră a sufletului. Nimic în viața mea nu mai face sens. Deci e un mesaj important aici, ca o luptă interioară. Apoi avem numărul 9, da, timp și intenții. Răsăritul ne aduce împreună mai repede, sau liniștea ne aduce împreună sau a ne deschide, da, în fața ceva ne aduce împreună mai repede decât ar face rezistența. Eu simt aici că e vorba de cineva care tot opune rezistență. Și mai avem un mesaj aici, numărul 10. Îmi e frică că tu vei merge să cunoști pe altcineva înainte să fiu gata pentru a fi cu tine. Da? Deci cuiva este teamă. Hai să vedem ce zice oracolul. Wow! Avem așa, posibilități nelimitate și energie feminină. Deci multe posibilități pe care le vei avea, o deblocare foarte puternică, simt eu aici să-ți transmit. Da? Și avem o nouă zi, creativitate și abundență. Deci e ceva nou, o persoană nouă. Uite, avem o energie masculină pentru doamne și domnișoare. Mare atenție prin jur că șanse sunt să întâlniți pe cineva care să vă deschidă calea, să vă deschidă drumul. Na. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.